Bună ziua frumoși mei săgetători, bine ați venit dragii mei! Astăzi facem etalarea pentru luna noiembrie, etalare generală bineînțeles, dar nu înainte să vă arăt două noi achiziții pe care le vom folosi în această etalare. Acesta este un oracol cu care vom închide această etalare, vom scoate o carte la sfârșitul etalării să vedem dacă este un sfat, dacă este un alt mesaj în plus pentru voi și acest set conține cărți astrologice. Acest set conține 3 secțiuni, secțiunea de planete, secțiunea cu semnele zodiacale și secțiunea cu casele astrale. Vom începe această etalare cu planeta care, hai să spunem așa, energia care ai nevoie să o activezi în această perioadă în tine, ce rol ai de jucat în viața ta în această lună noiembrie, să spunem așa. Apoi vom scoate o carte din energia cărui semn zodiacal te poate ajuta să-ți activezi această energie și în ce arie a vieții tale va fi secțiunea casele astrale, în ce arie a vieții tale ar trebui să te folosești de acea energie, da? Despre asta vorbim. Bun. Această etalare, ca întotdeauna, este valabilă pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în Săgetător. Și trecem la treabă, dragii mei, să vedem care este rolul pe care trebuie să-l joci în această lună, ce energie trebuie să activezi în tine. Să vedem, le amestec așa pentru că sunt foarte mari cărțile, față de mâna mea aici e complicat să le țin, dar ok, hai să vedem. Săgetător, ce energie trebuie să activezi în tine în luna noiembrie? Saturn, foarte interesant, aici este, nu știu dacă ai de-a face sau ai planete în zodia Scorpionului, pentru că și la Scorpion a ieșit prima carte aceeași. Planeta Saturn este planeta care vrea să facă din noi oameni mari, cumva, vrea să ne maturizeze. Saturn ne poate face să ne simțim limitați, că nu putem să ne maturizăm sau că nu putem să ne responsabilizăm de viața noastră. E nevoie să te conectezi într-un fel sau altul la energia maturității. Nu are importanță ce vârstă ai, important este să-ți asumi responsabilitatea în această perioadă pentru actele tale, faptele tale, să demonstrezi că ești un adult. Cam asta este ceea ce ne spune această carte. E momentul să începi să îți formezi o structură solidă în tine, în care să dai dovadă de seriozitate, în care să dai dovadă de înțelepciune. Poate ai nevoie să construiești ceva în viața ta sau ai nevoie să te construiești din nou pe dinăuntru, cumva. Da, cam asta este ceea ce ne spune această planetă. Hai să vedem ce energie te poate ajuta să-ți activezi această maturitate, să zicem. Gemenii, foarte interesant, energia gemenilor. Energia gemenilor este una de căutare de informații. Gemenii, pe harta noastră natală, reprezintă zona învățăturii, dacă vreți, a curiozității. Dezvoltă în tine această energie a curiozității de a investiga într-un fel sau altul, a căuta informații. Asta este energia gemenilor. Caută informații care să te ajute să te structurezi într-un mod matur, care să te ajute să te comporți într-un fel sau altul ca o persoană matură. Toate informațiile care vin către tine să nu fie superficiale, atenție. Energia gemenilor este una de căutare, de curiozitate, de nu o face într-un mod negativ, mă refer. Pentru că energia gemenilor
nu a persoanelor născute în zodia gemenilor, nu mă înțelegeți greșit. Energia de geaman este de superficialitate. Caut acolo, caut acolo, caut acolo 15.000 de milioane de informații care nu-mi servesc la nimic. Nu, aici e vorba despre, ok, stai așa, că eu am de învățat aici. Mă apuc de învățat, pun burta pe carte, pe parte pozitivă a gemenilor, pun burta pe carte să văd cum fac, Doamne, iartă-mă să mă trezesc odată și să fiu realist, să fiu cu picioarele pe pământ, să fiu matur, să mă comport ca un adult, da? Despre asta e vorba. A începe să faci, să o iei așa cumva de jos, fără să fii superficial în informații, să treci prin filtru minții tale, ceea ce citești, ceea ce asculți, care să aduni din acele informații doar ceea ce îți face bine, ceea ce te poate ajuta să devii acea persoană adultă, matură. Da? Hai să vedem în ce arie a vieții tale trebuie să joci acest rol de adult. Wow, în casa 8-a s-a întors această carte. Pentru unii dintre voi este vorba despre aria în care e nevoie să facem o mare transformare interioară. Casa 8 se referă la a face o introspecție în mine însumi. Ce, Doamne iartă-mă, ascund acolo în mine? Ce frici am? Ce mă ține pe loc? Ce mizerii zac în mine? Și nu-mi dau seama că nu îmi dă voie să mă maturizez. Dacă tu trebuie să joci rolul persoanei mature în această perioadă, încercând să cauți informații pentru a demonstra că ești o persoană adultă și matură, aici e vorba despre a aprofunda în acea hai să o numim arie, dacă vrei. Tot ce are legătură cu partea ta emoțională. Casa 8 îi aparține Scorpionului pe harta noastră natală. Da? Este guvernată de Scorpion sau conține energia scorpionică, casa 8. Când vorbim despre Scorpion, vorbim despre obsesiile noastre, despre toate lucrurile astea care de fapt le ascundem sub preș, tabuuri, păreri despre noi. Este o carte a terapiei intensive, dacă vrei, din punct de vedere emoțional, a purificării emoționale de toate rahaturile care zac în noi și noi nu suntem conștienți de ele. Și aici e momentul să fac acea introspecție cu capul matur în mine însumi, în mizerile mele, în taburile mele, în fixurile mele, în tot ce cred eu că e ce mă împiedică să fiu în totalitate adult. Da? Cam asta e ceea ce simt aici să transmit pentru unii dintre voi. Este un mare proces de transformare pe care trebuie să-l faceți în voi înși vă, dragii mei, nu neapărat pentru a vă demonstra altuia că sunteți adult, ci a vă demonstra vouă că sunteți o persoană adultă și matură și realistă, cu adevărat. Da? Să vă asumați tot ceea ce spuneți aici. Avem energia gemenilor, care înseamnă comunicare, informații, care înseamnă tot felul de hai să zicem așa, da, intercomunicare, nici nu știu dacă este corect spus, da, dar mă refer la asta, da? În momentul în care comunic într-un mod matur, spun ce am de spus, îmi asum, Saturn înseamnă să-mi asum ceea ce spun, în ciuda consecințelor, de ce nu, poate la un moment dat am de spus ceva greoi, dar bineînțeles dacă știu cum să comunic ceea ce am de spus, conștient fiind că face rău sau ar putea celălalt să se simtă lezionat într-un fel, lezionat, cred că e corect, într-un fel sau altul, îmi asum, da, faptul că trebuia să o spun, da, nu am ce să fac. Vor exista consecințe, da, dar atâta timp cât eu nu recunosc că poate am o problemă, tot ce spun, nu spun într-un mod
asumat, ci o spun într-un mod superficial. Și tot ce zace în mine aici nu mă lasă să trec la nivelul ăsta de maturitate. Aici e vorba despre a intra în tine, în interiorul tău, a face introspecție. De ce nu? Saturn poate fi figura unui maestru, poate fi figura unui terapeut. Caută cu Gemeni aici, da, energia geamănului, caută maniera să găsești un bun maestru, un bun terapeut pentru tine care să te ajute să scoți din tine tot ceea ce zaci acolo și nu te lasă să ajungi la nivelul maturității care îți corespunde din punct de vedere al vârstei probabil pe care o ai, da? Foarte intens aici la voi, wow, dragii mei! Hai să vedem ce ne spun cărțile tarot. Vom face crucea celtică, ca întotdeauna. Punem cărțile direct pe față să vedem. La mulți ani, am uitat să vă spun, uite că vă spun acum, nu mi-am dat seama că vorbim despre luna noiembrie cu adevărat și e și ziua voastră. La mulți ani, dragii mei, îmi doresc să aveți parte doar de lucruri bune în viață, dar avem o muncă de făcut fiecare dintre noi ca să ne fie bine, da? Să avem o bună structură matură în noi, da? Hai să vedem. Situația, 10 de cupe, situația este una armonioasă, atenție, aici vedem fericire, aici avem o comunitate în care te simți bine. În mintea ta 5 de cupe, dar aici ceva este, în capul tău există aici o insatisfacție. Situația este una echilibrată, este una fericită, este una frumoasă, doar tu ești cel care vede pe negativ, doar tu ești cel care vede jumătatea goală a paharului. În mintea subconștientă, 6 de cupe, ceva din trecut te trage în jos în ceea ce privește această situație frumoasă, armonioasă. Vom vedea. În trecut avem paj de monede. Poate că în trecut ai încercat să faci câte ceva, ai încercat să schimbi câte ceva, ai încercat marea cu degetul, să demonstrezi ceva, dar nu prea ți-a ieșit, pentru că aici ai făcut-o din nou, ori cu superficialitate, ori nu te-ai implicat în totalitate. Să faci o anume investiție solidă. În viitor, wow, diavolul poate însemna multe lucruri. Ne poate arăta următoarele 3 luni de zile, ne poate spune acest diavol că pot fi toxice, într-un fel sau altul, ceva, nu știu, poate fi dependență, atașament, nu știu, vom vedea ce vrea să ne spună. Concluzia, pași de bâte. Concluzia este libertate, dar din nou vorbim despre superficialitate, pentru că aici avem 2 paji în această etalare. Nu pot să văd ceva solid. Vorbim despre personaje superficiale, mici, fără experiență, imature sau nematurizate, nu știu cum e corect spus. Cam asta este ceea ce văd în principiu. Dacă situația este una ok în luna noiembrie pentru tine, mie îmi spun că tu o strici cu gândurile tale negative, cu faptul că în mintea ta ești dezilusionat sau ești dezamăgit într-un fel sau altul, că situația asta pare a fi una fericită, dar în mintea ta nu sună a fericire și a armonie. Are legătură cu ceva ce s-a întâmplat în trecutul tău. Ori faptul că ai fost dezamăgit în trecut de foarte multe ori și ți-a rămas aici implantat în capul tău. Ceva s-a întâmplat, are legătură cu trecutul. Experiențele din trecut pot da rezultate în viitor. Dacă tu în trecut ai fost tot așa superficial și ai încercat să construiești ceva, dar nu prea ți-a ieșit. Dar în momentul de față începe metalarea cu un 10 de cupe, ceva frumos ai în viața ta, o satisfacție ai un trib căruia îi aparții. Consecințele acestor firimituri micuțe pe care le-ai dat, într-un fel sau altul, sunt unele nefavorabile, îmi vine să spun, în momentul de față. Da?
Poate că aici concluzia este că e momentul să renunți la superficialitate și e momentul să te compromiți cu adevărat. De-aia toate cărțile astrologice ne vorbesc despre maturitate, nu superficialitate, maturitate ne spune pentru voi. Îmi pare rău, dragii mei, să văd asta. Nu are cum să fie pentru toată lumea, bineînțeles. Acum nu săriți pe mine că nu mă pot conecta la 5.000 de persoane. Energia ta în această lună este una liniștită. Aici îl avem pe regele de cupe, care este o energie zen, e o energie împăcată, așa într-un fel sau altul din punct de vedere emoțional. Pare că are toți saci în căruță, pare că e liniște și pace în sufletul lui, dar ce văd eu aici nu prea e. Poate tu consideri că ești o persoană matură, atenție, că ești o persoană matură emoțional, mă refer, da? Dar eu nu văd asta aici. În mintea ta nu am maturitate emoțională. Gândurile tale sunt foarte negative, sunt pe negativ. Ok, hai să vedem ce vrea să ne spună această situație, acest 10 de cupe. Situația, după cum am zis, pare că este una armonică, poate să ne vorbească despre o relație. Ești într-o relație în care, domne, da, există iubire, există armonie, pare totul ok aici. Hai să vedem cu ce vine acest 10 de cupe. 2 de spade. Și 7 de cupe. Bun, pentru unii dintre voi există aici o relație cu care nu ești foarte satisfăcut. Pare o relație legată, emoțional, dar nu și din punctul tău de vedere. Nu este ceea ce tu îți dorești. Atenție! Aici avem idealizare, avem foarte multe telenovele în capul tău, care ți este foarte greu să îți este greu să vezi că relația ta este una ok, pentru că tu de fapt visezi la altceva. Pentru alții dintre voi este vorba despre idealizarea persoanei respective cu care sunteți în relație. Dar faptul că voi sunteți așa cumva încrustați, îmi vine să zic, închiși în voi înși vă. Relația poate fi una care ar putea să aibă foarte multe alte opțiuni, alte variante de a trăi fericiți până la adânci bătrâneți, cum se zice. Dar pe tine nu te văd foarte deschis către a da o oportunitate ca acest lucru să se întâmple. Da? Foarte interesant aici la voi. E ceva ce tu nu vezi sau nu accepti la relația asta. Ori partenerul respectiv nu îți îndeplinește aici toate nevoile tale. Habar n-am, tu aici visezi, domne, uite, eu vreau aia, 7.000 de lucruri vreau, mi-ar plăcea aia în relația asta, dar nici nu îi le spun cu adevărat. Îi dau așa, cu subînțeles. Există potențial în această relație? Da. Atâta timp cât tu te hotărăști odată ce vrei și nu doar stai cu capul nori, vreau aia, vreau și copil, vreau și, nu știu, sau poate nu vreau copil sau habar n-am, tot ce crezi tu aici că îți dorești, da? Aici sunt dorințele tale iluzorii pe care nu le comunici, atenție. Atâta timp cât tu vei sta în această poziție în care să zici,
Nu o să ajung, domne, niciodată să fiu fericit în relația asta, nu o să ajung, domne, să trăiesc satisfăcut, nu o să ajung să mi se împlinească dorințele, nu o să ajung bla bla bla, nu, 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 pentru că tu ești pe nu aici, da? Atâta timp cât credem cu adevărat că noi nu o să fim niciodată fericiți, nu o să fim fericiți, n-avem cum, n-avem cum. De-aia, Saturn aici, ca energie, vine și spune, hei, da, maturizează-te, domne, dată, vezi ce vrei. Ce vrei, pentru că aici e cai verzi pe pereți, aici e foarte multă telenovelă, aici e foarte multă păcăleală mentală. Singur te alimentezi dintr-o mare iluzie, da? Și tu nici măcar nu-ți dai seama. Cam asta este ceea ce vedem. Hai să vedem, în mintea ta, 5 de cupe. 5 de cupe e dezamăgire. Tu, din punct de vedere psihic, ești dezamăgit de această relație. Sau, atenție, 5 de cupe, în mintea noastră poate fi acea senzație de victimă. Eu sunt mereu ăla care pierd, niciodată mie nu sunt satisfăcute nevoile, eu sunt ăla care, nu știu, sunt trădat, sunt păcălit, sunt nu știu ce. Poate fi și asta. Hai să vedem ce iese ca să concretizăm. Ok, ia uite ce a sărit aici, foarte interesant. Cavaler de spade și magicianul. E un joc manipulativ, îmi vine să spun. Atenție mare la cei care faceți așa, într-un fel sau altul, într-un mod impulsiv, da? Poate nici măcar nu, da, aici e pe mintea conștientă, dar poate unii dintre voi nici măcar nu sunteți conștienți că aveți așa un nerv din ăsta așa de a manipula emoțional pe celălalt în momentul în care nu vă sunt satisfăcute aici dorințele voastre. E un fel de, nu știu dacă neapărat capriciu, eu nu am capriciu aici, este vorba despre putere mare de manipulare emoțională a celuilalt, dar într-un mod, hai să spunem așa, țâvnos, dacă vrei, ca să nu zic agresiv, țâvnos. Aici sunt reproșuri. Tu niciodată nu bla bla bla, tu niciodată nu bla bla bla. Mă înțelegeți, da? Pe de altă parte, alții dintre voi, din cauza acestor dezamăgiri în relație sau în relații, de ce nu, aici vi se spune într-un fel sau altul să puneți mâna să vă hotărâți ce vă doriți de la viață, de la relație, pentru că de la relație sau de la o relație, că poate sunteți singuri în momentul de față. Având aici, începând această etalare cu un 10 de cupe, ne arată faptul că este foarte posibil ca mulți dintre voi să aveți șansa în luna noiembrie să repuneți pe picioare o relație sau să aveți șansa să vă găsiți pe cineva în luna noiembrie, pentru că înseamnă fericire această carte, da? Să fiți fericiți din nou. Ideea este că dacă există această șansă, dar eu mă comport într-un mod superficial, ca întotdeauna, nu dau 2 bani, uite așa, domne, fliu, fliu, fac aia, da, am mai folosit cuvântul fliu, fliu și am fost aici criticată. Dacă nu te regăsești în această etalare, te rog frumos să nu comentezi, te duci și cauți în altă parte pentru tine, da? Vreau să rămână foarte clar că m-am săturat de persoane care nu fac decât să dă din gură așa pe degeaba și zice, nu e adevărat, săgetătorul nu e fliu, fliu. Domne, nu-ți spun ție că ești tu fliu, fliu. Îți spun ce văd în această etalare, punct, nimic altceva, da? În momentul în care ți se dă oportunitatea să construiești ceva în această lună și tu habar n-ai ce vrei de fapt, acu e problema. Cine e flu-flu? Cine nu e matur? Cine nu-și asumă aici responsabilitatea acestei relații sănătoase și fericite? Cine refuză să vadă că e cu capul în nori? Dacă vorbim despre o relație deja formată, aici vorbim despre faptul că se poate citi viceversa, da? Tu să ai de-a face cu un partener flu-flu, eu habar n-am, ce să zic, nu sunt în casa ta ca să știu. Vorbim despre acest aspect.
În mintea ta, dacă totul este pe negativ, dacă totul este, aoleu, ce dezamăgit toată viața mea, n-am avut parte, domne, de o persoană serioasă, de nu știu ce. Acum ai oportunitatea să construiești această relație sau să o reconstruiești. Când tu ai foarte clar în mintea ta și zici, ok, eu îmi dau seama, domne, uite, sunt cu capul în ori, nu știu ce vreau, habar n-am, da? Mă responsabilizez, că de aia vine Saturn aici să ne zică maturizează-te și responsabilizează-te. Încerc să fac ceva aici, nu mai stau așa plângăcios, aoleu, nimic, nu o să fiu niciodată fericit în viața mea, nu o să găsesc niciodată pe nimeni. Domne, aici pun la și fac treabă, pentru că magicianul înseamnă încredere totală că eu sunt cel care trebuie să fac cu mâna mea aici. Magicianul lucrează cu mâinile, da? Nu mai stau să trăiesc în iluzia dezamăgirilor, în iluzia văzului, paharului pe jumătate gol. Nu mai stau să văd asta. Pun mâna aia și îmi rezolv, domne, problemele din trecut. Fac pace odată pentru totdeauna. Închid odată trecutul ăla. Îi zic, ok, nu te mai vreau în viața mea. Vreau altceva. Trec la acțiune aici. Încep să muncesc cu mine aici, să-mi activez, domne, toate energiile astea în mine în care eu o să pot să construiesc, să-mi schimb eu viața, să fac rai din ce am. Nu să stau așa cu iadul pe pământ în viața mea, în loc să mă pun să fac treabă cu mine. Da? Să-mi creez eu singur cu mânuța mea o nouă viață, o nouă relație, să-mi resuscitez relația, dacă vorbim despre relație, da. Despre asta e vorba, dar e vorba de a mă maturiza aici, nu e vorba de a face, ok, fac așa ca în trecut, nu știu, o bombonică, o atenție, o pretenție și pretind aici să fiu cel mai fericit, da, mă înțelegeți. Sunt cam agresivă cu voi, îmi pare rău. În trecut aici, în subconștient ai trecutul. Ceva în tine se întâmplă în legătură cu trecutul tău. Nu știu dacă e vorba despre trecutul copilăriei tale, dacă e vorba despre alte relații din trecutul tău în care ai suferit, ai fost părăsit și așa mai departe. 2 de bâte. 2, avem aici 2 de 2 deja. Hai să mai vedem o carte. Ok. 3 de cupe. Cea mai bună variantă pentru voi este, chiar dacă ați avut relații în care ați fost dezamăgiți în trecut, chiar dacă relația în care sunteți a fost pe alocuri cu probleme, aici vorbim despre, da, domne, ok, și ambiția mea unde e? Aici ți se cere într-un fel sau altul să-ți implantezi ideea de ambițios, să-ți implantezi ideea de a fi, într-un fel sau altul, a intra în armonie cu trecutul ăla într-un fel sau altul. E ca și cum ți se spune, doamne, puneți ambiția odată pentru totdeauna, implementează-ți în mintea ta că trebuie să faci pace, dacă vrei, într-un fel sau altul cu trecutul ăla. Nu mai poți să-l trăgi după tine atâta. Nu mai poți. Gata. Aici e, pune piciorul în prag într-un fel sau altul și ambiționează-te și zici, eu vreau altceva, vreau mai mult din punct de vedere emoțional. Vreau să trăiesc alte lucruri, nu mai vreau să stau tot timpul agățat așa, plângând după trecut sau plângând ca în trecut, habar n-am. Pot fi traume, poate fi orice fel de lucruri. Nu știu dacă trecutul pentru unii dintre voi este vorba despre un trecut în care voi ați fost dezamăgiți, adică înșelați, mă refer, sau poate voi ați înșelat, de ce nu? Ambiționează-te și ieși de acolo. Nu mai contează ce s-a întâmplat. Începi o nouă viață. Aici ai oportunitatea să începi o nouă viață, o nouă relație sau să îți pui relația pe picioare. Doar trebuie să te hotărăști odată ce vrei. Uf, mă enervează când văd chestii de-astea.
Da. Hai să vedem. Aici vedem pajul de monede. Ăsta e cel mai perseverent dintre toți, să spunem așa că da, într-adevăr, nu zic că nu ai încercat să faci ceva, dar nu a fost suficient ce ai încercat să faci, asta vreau să zic. Hai să vedem. Pentru alții dintre voi, dacă sunteți într-o relație, mare grijă pentru că sunteți aici în energie de amânare. E ca și cum, domne, stau și îmi fac așa speranțe că o să se schimbe ceva în relația mea. Amân să iau o decizie, am alte opțiuni, am alte variante, dar amân să iau o decizie. De ce? Pentru că, uite, stau eu așa și cad în butoiul cu melancolie, mă gândesc că și dacă cumva, că suntem de atâția ani împreună, dacă o să ne revenim și în mintea ta ești așa cumva foarte, te victimizezi, îmi vine să spun, poate chiar îți sare muștarul foarte tare în momentul în care celălalt îți spune să încerci să ieși din butoiul cu melancolie și tu te ațâță cumva și poate și vei sări așa cumva, să zici, lucrurile mai țepoase, da? Aici vorba despre, ok, și dacă tu nu ești ok în relația asta și stai doar așa ca să treacă timpul pe lângă tine și nu e nicio decizie, te mulțumește gândul că sunteți doar parteneri, trecând așa ca rața prin apă cu relația asta, trecând ani pe lângă voi, mă refer. Unde este, din nou, maturitatea, asumarea propriei vieți pe care o trăiesc în relația asta? Unde e? Da, hai să vedem pajul de monede. Caleașca. Unii dintre voi ați plecat din relație acum ceva vreme. Sau cel puțin a existat o distanță între voi. Ego-ul nu te-a lăsat să te duci mai departe, să treci mai departe la un nou ciclu. Ego-ul tău nu te-a lăsat să recunoști că ai făcut puține lucruri în relația asta. Îmi pare rău să zic asta, dragii mei. Nu pot să spun altceva. Ego-ul, mândria noastră, noi când suntem foarte încrezuți, așa, într-un fel sau altul, ăsta e un încrezut, 6 de bâte, pardon, în momentul în care noi credem că da, domne, lasă că eu știu cine sunt, eu știu că merit mai mult, dar în funcție de ce investesc eu în relația asta, mândria mea e mult prea mare față de cât aș merita să recunosc că eu merit acele ceva. Da. Special doar pentru cei care n-au investit în relația asta. Dacă tu ai făcut eforturi, ai investit în relația asta, nu este pentru tine această etalare. Când conștientizăm că în trecut noi vroiam aici rezultate de succes, vroiam mamă să fim fericiți până la adânci bătrâneți, să ajungem undeva cu relația asta și să fie cumva datorită eforturilor noastre, să tragem la aceeași căruță și așa mai departe, dar investiția a fost minimă, e momentul să conștientizăm în momentul de față că trebuie să ne asumăm această relație, ne asumăm faptul că n-am făcut cum trebuia în trecut și punem mâna și facem acum, nu mai stăm aici așa cu mâinile încrucișate pe piept, visând ca ai vers pe pereți și trăind de fapt în tristețe și în dezamăgire emoțională, da? Nu pot să zic altceva, dragii mei, îmi pare foarte rău. Insist, nu e pentru toată lumea această etalare. Diavolul, în următoarele 3 luni de zile, hai să vedem ce cu el. Ok, azi de monede. Mai nu vor să iasă cărțile. Foarte tare. Și 4 de monede. Nu.
Acum, pentru unii dintre voi poate fi faptul că o să rămâneți în continuare în această relație sau o să rămâneți în continuare, pentru că interesele sunt unele financiare. Acum că e vorba despre tine, că e vorba despre partenerul de viață, că ceea ce vă leagă este doar banul în momentul de față sau interesul unui confort, să zicem așa. Da, domne, mi-e bine aici din punct de vedere financiar, e cald și bine, chiar dacă din punct de vedere emoțional este dezamăgitor. Asta e, rămân aici pentru că, na, zona de confort e zona de confort. Mă complac într-un fel sau altul, pentru că interesul meu e să nu pierd ce am. Aici există posesivitate, da? Către această relație, către această parte financiară. Pentru unii dintre voi, nu e pentru toată lumea. Pentru alții dintre voi, aici vedem un alt aspect. Obsesie. Obsesie. Pe o parte poate fi pozitivă. De ce spun? Atâta timp cât noi conștientizăm, ne asumăm, domne, uite că dacă Saturn ești prima energie, îmi asum că trebuie să o maturizez, îmi asum că trebuie să fac partea mea de muncă în relația mea, mă pun, caut informații aici cu energia gemenilor, pun mâna și îmi rezolv pănărămile mele, da? Îmi rezolv traumele mele. Casa 8 este casa traumelor, a mizerilor noastre, după cum am spus, da? Îmi rezolv, domne, traumele. Scot tot din mine ca să ajung să o maturizez. Și în următoarea perioadă, în următoarele 3 luni de zile, dacă mă hotărăsc odată ce vreau, dacă vreau, domne, să fiu fericit, asumându-mi acea responsabilitate și maturizându-mă, devin obsedat pe pozitiv în a construi cu adevărat. Să pun, domne, tot ce am mai bun în mine ca să recuperez această relație, ca să reconstruiesc această relație. Da? Într-un mod sănătos, să nu mai existe între noi minciună, nu știu, iluzie, doar să stăm pentru că e banul. Îmi rezolv problemele de gelozie, de obsesii și alte chestii pe care le am. Despre asta e vorba, da? Deci aici vorbim despre lucruri pozitive pentru unii dintre voi care veți conștientiza că trebuie să faceți acest proces de maturizare și de curățare a acestor probleme interioare specifice casei a 8-a despre care vorbeam mai devreme, da? Pentru alții dintre voi, atenție mare că poate fi încercarea obsesivă de a-l ține pe celălalt lângă voi, în ciuda faptului că celălalt poate și-a construit deja o altă relație. Și să încercați cu toate mișmașurile, pentru că de-aia spun aici că este manipulare emoțională, să încercați cu toate mijloacele, tertipurile, să le aduceți înapoi pe celălalt. Da. Concluzia. Pași de bute. Hai să vedem ce cu el. Nebunul. Pași de cupe. Nu o dau nicăieri cu voi aici. Da, dragii mei, această concluzie nu este una pozitivă, pentru că încă îmi arată același lucru. Varianta cu cei care veți face aici într-un mod obsesiv, veți vrea să munciți și să faceți, să reconstruiți această relație, să faceți tot posibilul să fie bine, să investiți aici. Asul de monede este investiție.
Doar pentru voi această variantă e pozitivă, da? Indiferent că avem cărți negative, și această concluzie e pozitivă. Pentru că aici vedem încet, încet, cei care ajungeți să conștientizați că trebuie să vă maturizați și să demonstrați anumite lucruri în relația voastră, pentru voi lucrurile pot începe din nou. Începeți o nouă viață, o nouă, reluați, ștergeți cu buretele, o luați de la zero cumva. Ideea aici este că chiar dacă acest nou început va fi așa, cumva, cu demonstrații infime, ideea este ca ceea ce se investește în această relație să se facă din inimă. Aici vorba despre din inimă. Intuitiv, aș spune, vei ști, pentru că aici avem multă intuiție, intuitiv vei ști care este următorul pas pe care trebuie să-l faci de fiecare dată când trebuie de fiecare dată ca să fie bine, ca să se pună bazele astea cu adevărat, să se reconstruiască relația. Nu? Pentru voi e pozitivă această concluzie. Pentru ceilalți care nu vreți, Doamne, să vedeți și nu vreți să vedeți că aici există doar varianta de ori stau cu el sau cu ea pentru că are o situație financiară super wow și cam asta e ce mă leagă de persoana asta și nu voi renunța nici în ruptul capului la persoana asta pentru că mă întreține sau ce știu eu. Aici este vorba despre, din nou, despre superficialitate, nepăsare, e ca și cum, ok, ne dăm libertatea, fiecare face ce vrea în relația asta, fiecare vine când vrea, pleacă când vrea, accept situația asta pentru că, asta e, dacă stau doar din punct de vedere financiar, nici nu mai are rost să mai vedeți această etalare, pentru că aici vi se cere maturitate. Nu. Pentru ceilalți din cealaltă variantă în care vorbim despre ce versiune am mai zis aici. Dar nu mai știu ce am mai zis aici. Dacă poate mi-aduc aminte. Mai zici că mi s-a șters memoria, fii atent. Vorbeam de faptul că dacă nu mă hotărăsc până la urmă să văd ce vreau de la relația asta, de la persoana asta sau ce vreau de la mine în viitor, în relația mea și îmi dau seama că ceea ce eu am făcut în trecut nu a fost de succes pentru că investiția a fost minimă, aici dacă nu fac această muncă de maturizare și voi ține cu dinții cumva de a ține cu adevărat persoana aia lângă mine doar pentru că nu vreau să dau drumul, chiar dacă e într-o altă relație, despre asta vorbeam, da? Aici tu vei vrea sau nu vei vrea să-i dai drumul acestei persoane, da? E ca și cum vieții îi este indiferent că tu vrei sau nu să-i dai drumul. Sau acelei persoane este indiferent că tu vrei sau nu să-i dai drumul. Pentru că aici e ca și cum ți se transmite într-un fel sau altul, ori persoana respectivă îți va spune, ori viața pur și simplu îți va da de înțeles și tu, prin intuiție, vei realiza, ok, stai puțin că nu mai e locul meu aici. Trebuie să o iau pe alt drum. Nu pot să mai stau așa obsedat, da, de persoana asta, chiar dacă acum acum are o altă relație, da? Trebuie să mă rup într-un fel sau altul. Poate fi o eliberare aici pentru unii dintre voi, dacă da? Saturn. Dacă vă asumați și ziceți, ok, stai ajunge cu obsesia, ajunge cu prostia, dă-i drumul,
omului ăstuia, lasă-l în pace că și-a făcut o altă relație și aici tu o iei pe altă cale. Te eliberezi în sfârșit din punct de vedere emoțional. Da? Dar aici este vorba despre, ok, mi-asum că, domne, n-am făcut bine. Mândria mea nu m-a lăsat să fiu o persoană care să investească cu adevărat. Am fost gelos, posesiv sau, mă rog, geloasă, posesiv, am dat din gură, am făcut de toate. Asta e, trebuie să-mi învăț lecția odată pentru totdeauna și probabil că într-un fel sau altul vă eliberați de persoana asta și începeți un nou ciclu în viața voastră. Da? Poate fi și asta. Hai să vedem un sfat sau un alt mesaj în plus pentru voi. Soarele a mai ieșit la o altă zodie, nu mai știu să zic la ce zodie, nu contează. Pictează-ți soarele din nou pe cerul tău. Aici avem o imagine obscură, e noapte cumva și această persoană nu acceptă că e noapte, că e întuneric, nu acceptă că trăiește în întuneric, vrea să trăiască în lumină. Poate fi un sfat foarte bun pentru unii dintre voi și să vă spună să ieșiți din întunericul în care vă aflați în momentul de față, în dezamăgirea asta, în plânsul ăsta de milă, în a vedea paharul pe jumătate gol și în a încerca să vă faceți rai, după cum am zis mai devreme, din ceea ce aveți în viața voastră. Mesajul este: pictează-ți soarele din nou pe cerul tău. Indiferent cât de negru ți se pare dracu în momentul de față, indiferent cât de dezamăgit te simți, fă tot posibilul aici să-ți activezi din nou această energie de dorință de a fi fericit. Cam asta este ceea ce eu simt că transmite această carte. Doar în mâna ta stă ca tu să poți să ajungi să fii fericit. Nu pot să spun altceva. Cam asta este talarea voastră. Îmi cer iertare dacă am deranjat pe cineva, dar na, știți că sunt spontană, poate și eu prea impulsivă în anumite momente, dar cam asta este. Vă pup, vă iubesc, ne vedem data viitoare. Ciao!